E încă dimineața la mine. Adică, vedeți, tipul ăsta de fuziune nu mai există multe festivaluri. Întâlnirea asta cu oamenii locului este foarte importantă și pentru mine care vin, pentru că am în primul rând un feedback vis-a-vis de ceea ce fac eu, de spectacolul în care există alături de ceilalți colegi ai mei, este foarte important. Că, de fapt, știi cum e, ai nevoie, nu neapărat să spună ceva că e bine sau e rău. Asta fiecare simte. Dar ai nevoie de un anume tip de validare, hai să zicem. Și am nevoie de asta, cred că nu neapărat în fiecare zi. Dar, mă rog, atunci când e posibilă treaba asta, am nevoie de tipul ăsta de validare. Și mă bucur că aici se întâmplă. Spațiul de chef e o validare din asta mai detaliată. Cum ai făcut, ce ai făcut? Acolo lucrurile se deschid. Da. Nu. Într-adevăr, să știți, e o atmosferă aici. E o atmosferă. Uite, deși pe afară noi ne simțim atât de bine. Ce mesaj are Pavel Bartoș pentru cei care nu merg la teatru? Să mergeți. Nu știu, n-am niciun mesaj. Eu nu încerc să... Știi cum e să diferențiezi oamenii între cei care merg la teatru sau nu merg la teatru. Eu cred că nu există om, și aici o spun cu una bine, care măcar nu și-a dorit să meargă la teatru. Știi cum e? Hai să înțelegem și pe aia. Unii poate nu-și permit. Unii poate nu vor. Acum, știi cum e? Noi, important este că le oferim. Acest festival oferă. În primul rând comunității, și mă bucur că oferă de la copilul de 6 ani până la copilul de 85 de ani. Este foarte important. Iar e ca și telecomanda. Noi după aia alegem. Așa că n-am niciun mesaj. Eu le zic, dacă ar fi să am un mesaj pentru ei, încercați, că nu mușcă. Și e bine. Și chiar o să vă placă. De ce trebuie să venim la spectacolul de diseară? Pentru că, în primul rând, că organizatorii au făcut un efort să-l aducă. În al doilea rând este, știi cum e, eu mă laud acum produsul. Este Teatrul Odeon, este un regizor foarte important, dacă nu cel mai, unul dintre cei, cel puțin pentru mine este unul dintre cei mai importanți regizori din România, Alexandru Davija. E o trupă foarte bună, e un text extraordinar șveic. Și normal că acum, știi cum e, eu mă bucur că în toată chestia asta am rolul principal. Și dacă tot faci un lucru, vrei să și-l arăți. Vrei ca să te bucuri cu cât mai multă lume. Pentru că e ca în orice chestie, și la Moș Crăciun. Dacă ești singur și vine Moș Crăciun doar pentru tine, bucuria nu e mare. Dar când te bucuri cu mai mulți prieteni, crede-mă, atunci chiar simți spiritul lui Moș Crăciun. Cam așa e și cu spectacolul de teatru. Vreau să mă bucur cu cât mai multă lume. Vreau, de exemplu, îmi place să merg în turnee cu el. E un alt tip de public, alt tip. Altfel ești cumva... Alt feedback, altă Da, energie. e altă energie. Aici, de exemplu, când vii în alte orașe decât București, lumea se bucură din start. Ei doar se bucură că vii. Dacă mai vii și cu un lucru bun, și sper eu că așa e și spectacolul de seară, eu sunt convins, cu atât mai mult. De ce se mai aprecia teatru în provincie decât în București? Nu neapărat. Lumea se bucură. Mult mai mult. Știi cum e? Aici când vine un spectacol, lumea chiar vine să se bucure. În București mai există chestia aia pentru că există o... Multitudine de spectacole. Ai de ales și la un moment dat lumea zice, hai să-l vedem și pe ăsta. Hai, ia să vedem. Deci, există chestia asta. Dar, cum să zic eu, în provincie, când vin, lumea se bucură, adică au o chestie, își fac timp pentru tine. Iar pentru mine acest lucru este onorant. Când cineva își face timp pentru tine, trebuie doar să te ridici la calitatea și la nivelul așteptărilor lui. Este, cred că, cel mai important. E și greu, dar dacă ți iese, întâlnirea este, cum se felicită de ambele părți. Deci credeți că în provincie actorii sunt mai iubiți? Nu neapărat, pentru că, știi, din păcate sau din fericire, validarea, vezi, ți-o dau elementele care există, din păcate, centrale, la București, televiziune, etc., etc. Și zic din păcate sau din fericire. Nu, aici știi cum e, lumea se bucură. Eu am fost foarte mult timp actor în provincie. Am fost actor la Cluj, actor la Satul Mare, actor la Timișoara.
Și culmea, cred că eram la fel de bun actor cum sunt și acum la Odeon. Dar abia după ce m-am dus la București și când am revenit cu spectacole și la Timișoara, toată lumea zicea, eu știam că tu o să fii mare, eu știam că tu ești bun actor. Dar, și le ziceam, dumne, la fel de bun cred că am fost și când eram la Timișoara. Cred că și când eram la Satul Mare. Da. Erai foarte bun la Satul Mare. Da, vorba aia, te validează într-un anume fel Bucureștiul, nu știu. Deci credeți că odată ce ajunge un actor la București este catalogat de opinia publică ca fiind din start bun? Nu. Și ceilalți care... Nu. Aici știi cum e. Chestia asta e o șansă pentru tine ca actor. În primul rând că ai de parteneri foarte importanți. Eu m-am dus la București, ca să vă spun de ce m-am dus eu la București. Îmi doream foarte mult să joc în spectacole cu actori, cu parteneri importanti. Și pentru mine partenerii importanti erau cei pe care vedeam la televizor, cei pe care veneau cu spectacole, adică știi, una e să stai lângă Rebenciuc și să-i dai replica. Adică e o chestie onorantă și în același timp te stimulează să vrei niște lucruri de la tine. Adică și acum când mă gândesc, când am de-a face foarte mult cu domnul Rebenciuc la radio și mi-am zis când mă duc la spectacole pe care le înregistrăm la radio, că știu că vine și Mariana Miuzi, vine și Victor Rebenciuc, actori mari, știi cum e? Este o chestie fantastică și îți spui că de fapt asta ți-ai dorit, iar ei, știi cum e? Pentru mine sunt întâlnirile, în general în viață, importante sunt întâlnirile, atât profesionale cât și umane. În București ai parte de mai multe de tipul ăsta de întâlniri. Asta e singura șansă pe care ți-o oferă București în plus. Că ai parte de mai multe întâlniri profesionale și umane. Dar de ce? Pentru că acolo se adună, știi cum e, acolo locuiesc cei ca Victor Rebenciuc, ca Marcel Iureș, etc. După atâția ani de teatru mai există emoții înainte de un spectacol? Tot timpul. Tot timpul, numai că e o chestie de antrenament, dacă să-ți transformi aceste emoții în ceva pozitiv. Pentru mine și de seară, știi cum e, un spectacol nou, e un rol nou. Chiar dacă știi cum, mă bucur că s-au vândut toate biletele. Dar pentru mine e, cum să zic eu, de fiecare dată e un examen. Noi trebuie să demonstrăm ca actori tot timpul. Nu e o chestie că gata, am făcut un rol sau ai făcut un film sau nu știu ce și gata, te culci pe eu sunt acum cine sunt. Nu ești. De fiecare dată tu îți validezi, demonstrezi de ceea ce ești în stare. Iar pentru mine, iarăși, de seară va fi un alt examen, dar îl aștept. Deci niște emoții constructive. Da. Dar e normal să ai emoții. Cred că dacă n-ai avea emoții, atunci ar trebui să pui probleme. Pavel, toți acești actori de care aminteai foarte mari, viața merge înainte și Dumnezeu să iată că în mare parte se duc. Și mai sunt câțiva doar. Ai putea să ne enumeri câțiva din actorii tineri care vin din urmă și la care le-am putea spune sunt mari? Știți cum e? Nu vreau să fiu ipocrit și să zic că există doar o generație de aur și atât. Nu.